Bun găsit, prieteni! Astăzi vom vorbi despre semiografia sau notația muzicală. Semiografia este sistemul de prezentare și transmitere a muzicii pe calea scrisului. Notația muzicală servește ca mijloc de comunicare între compozitor și interpret, facilitând propagarea și răspândirea muzicii și asigură permanența și perenitatea operelor de artă, transformându-le în documente de cultură. Sistemul tradițional de notație utilizează semne speciale pentru fiecare dintre cele 4 dimensiuni ale sunetului: înălțime, durată, intensitate și timbru. Primul sistem de notație al lui Boëthius din secolul VI, preluat de la vechii greci, era alfabetic. Se foloseau primele 15 litere ale alfabetului latin, alcătuind o scară pe 2 octave. Notația lui Cantus Planus, secolul VI-VII, reduce numărul literelor note la 7, observându-se că sunetele se repetă de la octavă la octavă. Notarea lor se făcea pe portativ cu litere cu majuscule pentru octava gravă, litere normale mici pentru octava medie, iar pentru octava acută era folosită dublarea literelor. O astfel de notație are neajunsul că nu se referă în niciun fel la durata sunetelor, adică timpul. În Evul mediu timpuriu, din secolul IX, se folosea notația cu neume, un sistem de linii și puncte ce se scriau deasupra sau dedesubtul textului literar, care indica o inflexiune ascendentă sau descendentă a vocii. O astfel de notație sugera și ideea de ritm, care este întâlnită și astăzi în muzica bisericească. Notația cu portative îi este atribuită lui Giudo d'Arezzo. Astfel, neumele sunt asociate cu portativul, putându-se astfel reda grafic atât înălțimea, cât și durata aproximativă a sunetelor. Inițial, portativul avea 4 linii cu 2 chei, fa și do, dar pe măsură ce ambitusul melodiei s-a extins în acut, a fost nevoie de încă o cheie, sol. Tot lui Giudo d'Arezzo îi este atribuită și denumirea silabică a sunetelor. S-a preluat de la fiecare început al versurilor latine, ale unui imn al său, primele 2 silabe care au devenit simboluri ale celor 6 trepte consecutive ale hexacordului, sistem de bază în acele timpuri. Sunetul Si a rezultat din inițialele ultimilor cuvinte ale imnului Sancte Ioannes. Mai târziu, sunetul Ut a fost înlocuit cu Do. În stadiul următor, secolul XII-XIII, se ajunge la notația măsurată, care constă în întrebuințarea unor figuri de note, având relații precise matematice privind durata. Invenția tiparului din 1436 și a celui de note muzicale din 1501 de Ottaviano Petrucci, adăugându-i se și perfecționarea instrumentelor, a rezultat un salt remarcabil în notația muzicală. De la această notație rombică, în secolul XVII-XVIII, se ajunge la scrierea actuală, folosindu-se forma ovală. Dragi prieteni, vă mulțumesc că ați fost alături de mine în acest material audio. Pe data viitoare!